mă. Vor prea rău. Nu, așa mele virtuale. Copilul, pe cine a văzut? Pe tine, bă, dar cred că a văzut. AD, cred că. Ia-l, lasă mie ăla, că-l iau eu, îl iau eu. AD n-ar mai să mă arăt. Hai, ia copilul. Ce ai grijă de el? Hai copile. Că dacă nu... Bombă aici. Bă, gândacul care se scoală. Bă, da. Ia, că îl dau pe copil, mă. Nu, mă, nu. Nu e aici nimic. Bă, dar noi unde suntem? Că m-am cam pierdut. Nu, suntem aproape de ăsta. Nu nimic. Merge față, merge față, merge față. Du-te față, du-te față. Bă, uite, bă. Uite-i cu aia. Bă, șacali, bă. Că-s mulți, ești nașpa. Guys, I'm fucking dead. Și m-am speriat de băcinos. Ajut. Și s-o scula lui ăsta. Bă, băga mea și pula să-mi bag. Care mai ești în viață? Nu, nu coaie. M-a luat și pe mine. Du-te, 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 că m-a luat. Pizda aia. Păi hai cu mine, hai la Hai, etaie că hai. poți să ajungi. Dar nu știu pe unde să ieșim. Bă, Că nu mai știu pe coaie. unde venit. Bă, pula. Uite iteme iară, bă, pe aici. Hai că îmi bag pula în el copil. Copile, te aruncă mină, bă, dacă mi se Nu, scoate. că se transformă, se transformă. Hai, hai, E în spatele meu asta, bă. hai. Mergi cu spatele la perde să se spawneze, merge așa cum merg eu. Așa. Pe aici a venit, mă? Aia știu și ce e, nu I'm gone. De ce, mă? E pizda asta aici, că e futunal, că îmi bat pizdă. Fugi. Hai. Hai cu spatele la perde, mergi. Hai. Uai de capul meu ce e aici? Oh, God. Bă, e gay. M-am dus, bă. Bă, eu-s dus, bă. Unde erau, mă, copiii ăștia mulți? Bă, pe mine mă ia, bă, pizda asta, că e fut una de... nu se vede, că și fut în pizdă. Copilă Am proastă. pierdut, coai. N-am ce să faci, m-am pierdut, nu știu să ajung aici. Bă, te descurci, bă. Am încredere în tine, da? Bă, ia în spate. Gane, dă-te în spate. Întoarce-te în spate. Uite, bă, copila Ia o asta, bă. dreapta. Bă, eu arunc bebelașul, mă fut în ea pizdă. Sar peste mâscă. Copile, lasă-mă în pace, că n-am timp de tine. Nu știu, vezi pe aici pe undeva trebuie să fie. Bă, cum îmi respiră asta în pizdă, Auzi și eu cum face. te aruncă tot ce ai. Aie, în spate, mei, nu bă! Sus. Nu! Ma, direct pe mine a spus. Aoleu. Aici e coaie, vezi, ia grijă. Mă fut în gura ta, bă! Vedeți că e mui ăsta? E la ușă, bă, eu îl văd, uite-l. E aici, poți să vii pe aici, Nu. Dați. Coai, nu știu de să mor eu. Neagul tu. Aoleu! Mai unul. Dai! Uite-te cu aia, uite-te cu aia. Uite-te cu aia ce se întâmplă aici. Fute-mă să mă fut! Bagă-l coaie, bagă-l într-o mină de teren. Trece aici, dar... Băi, n-am știu că pot să dea șut. Dar știi ce și ți-a dat? Ți-a băgat așa un șpanț în gură. Băi, mi s-a blocat. Suge, hai. Porcu. Și acum voi. Para. Mai trăiți, bă? Hai, care nu? Aoleu, dați-mi. Ce e? Fly mug de ăla.
Mânca la armolile. Carambole, să Ai de pula mea. Bă, dar ți-am zis cu aia să ai grijă. Duțu, unde ești, bă? Duțu! Fotu-ți gâtul, mati, Duțu! Bă, spate! Spate! Toarce-te. Nu. Dreapta. Hai după mine, hai după vocea mea. Spate. Coaie, ascultă-mă. Coaie, nu mai asculta, bă. O, băga mi-aș pula să-mi bag în cal armolile. Ai pus-o, bă, Andrei, dacă nu fugi, ești mort. Pe unde ies? Nu știu, stai. Nu mai țin minte. Față! Dă-te de aici. Nu, că. E înapoi, cred că e înapoi. Tot în față de aici. E pe stânga. Mai față. Înapoi. Stânga. Aici, pe stânga. Cheamă-l că bubu ăla. Cred că ești mort. E față. Ai, ești mort. Stai că încă nu te știi. Sucio, mă! Ia ăla, ia hornul, jos. Ia-l în mână. A, s-a dus. Ce mă, eu? Da, cu era un horn pe jos. În lift. Coboară după el. Ce, cred că trebuie să ridici de 2 ori? Da, la fix ai fost. Ce? Bă, voi dacă erați fete, îmi dădea și mie o bucă, sincer. Nu, Poți să te urci pe gard și să-i dai? hai că ce? Vine. Nu. Ce s-a întâmplat? Murit ăsta. Da? I-ai dat-o lui prietenul meu? Ăsta aici. Sneak. Ce ai, mă? Dă itemul că te fut în pulă. Dă itemul, am zis. Tai de aici. Bă, fute-mă să mă fut în pizda lui mumă ta, că ți s-o sculat ție acum, băga mea și pula în gura ta să-mi bag. Ce mă? Dar de ce nu-l bazi, bă? Mi-e frică, mă. Faci mișto ăsta? A, dă-ți cu lopata în cap, Nu Dă-ți cu mai am. lopata. Ia, mergi, stânga un pic, jos. Spamează eu jos, dă-i. Tu te Bravo, mă. Da, na, mai vrei? Dă, să-i dau și backshot. Ai belit-o. Du-te și tu, dracu de Hai să ieșim cu aia, hai să ieșim. Pe unde ieșeam? Na, vrei să ți-o dau? Ți-o dau? Zi! Ți-o dau? Na. Na, că i-am dat-o lui comedie ăsta. Băi, comedie! Da, we gone, oricum. Sim prezența ta, eu nu pot gândi așa. Parfum. Can't stop this feeling. I can't feel. Putu-ți morți. Da, mă, erau iteme acolo. Vedeam 3 puncte. I don't know, man. Cred că sounded. Dacă ai văzut Hei, o du-te sus. pizdă, Nu, am auzit ceva ciudată. Ăla, cine-i?
Duțu, cred că. Adică, cu ai duțul? Dinți. Aici nu mai este nimic. Făcea Johnny Test. Lava. Johnny Test making the jerkies. Tot ce Bă, Neagu, poate vrei să-ți dau cu malachie. Știi ce înseamnă malachie? Cred că pizda asta încă e aici. Ce campează așa? Plimbă ursul, nu? Nu știu, dar poți să sar peste el dacă îți dă charge, nici nu treabă. Neagu el a murit. Bă, boz. E nigărul cu shotgun înăuntru. Îi duc itemele la... Na, bă. Oh. What's up, nigga? Ce ai făcut? What? Credeam că ai murit. Nu. Credeam că eu ai murit, tu ai murit. Nu sări de acolo, că ți-e... Vezi că e unul, e ăla cu shotgun-ul pe... Oh, shit. Calmează-te. Oprește-te. Du-te în gură. Oh. Oh. Băr. Unde e mă tureta? E după colțul ăla. Oh. Ma, coiled. Și vine gestul, pleacă de aici, că mă sacrific eu, că tu nu scapi, dacă pleacă. M-a omorât ăla. M-a omorât Am cap murit de și eu, nucă, am murit și eu. cutia muzică. Auzi muzica. Aici. A murit. De la ce? Mi-a căzut capcana de pe Fortnite în cap. Unde e? E sub tine. Ah, ok. Dacă mergi un pic în față, o să vezi. Aici, stânga, nu aici, stânga. Hai, da. Păi du-te mai, temele cu aia. Vezi, nu te ideea pe senzor. Ăla nu este Spider. Nu știu unde a venit. Coi, ești tot mai autist pe zi ce trece, bă, să-mi bag pula. Aniagu-i mort. E mort de acolo? Oh, e. Și unde mai mergem acolo? Nu știu cu aia să facem. E sta fix aici cu aia. Du-te înapoi. Unde Du-te e în aia? tureță, bă, du-te în tureță. Unde e Fă aia? stânga. Stânga, mergi, spate. De cu spate. De. Mai. Ia. A scăpat. Oh, shit. Te dracu, bă, ce m-o speria muie. Bubuie. Nu. Nu. Ce cum nici eu de pe acolo.